Bună dimineața! Este luni dimineață, vorbesc imediat cu voi, dar momentan acesta este micul dejun. Aici am pus lui Filip, am făcut pâine cu ou, am pus miere și un pic de ciocolată pe o bucățică. I-am pus măr și un actimel de băut. Și ăsta va fi micul dejun. Aici este micul dejun al lui Rareș și acesta este micul dejun al meu. Mi-am pus o bucată de pâine cu ou, măr, mâncăm cu toții și apoi ne apucăm de trebuță. Flori? Da. Flori, nu trecem pe listă. Dar ce trebuie să mai trec pe listă, mama? Ciocolată. Ciocolată? Da. Pentru ce? Tort. Să punem la tort? Mai trebuie portocale. Portocale? Da. Așa, și mai ce? Măr. Mere, nu avem cum să cumpărăm, mami, că avem din grădină. Avem. Uh-huh. Da, mai trebuie lămâie. Să trec lămâi? Da. Uite, trecem acum la lămâie. Mai avem acolo, da? Da. Mai departe, ce să mai treacă mamei pe listă? Da. Bună ziua! Bine ați venit sau revenit la mine pe canal, la un nou vlog. Este luni. De oră nu mă întrebați, pentru că în acest weekend s-a schimbat ora și sunt puțin cam bulversată. Am senzația că e mult mai târziu, de fapt. Este vreo 11, cam așa, dar parcă simt deja că a trecut jumătate de zi și n-am făcut nimic. Am făcut un duș, părul meu e semi-ud, așa că, ca să vă spun înainte de a vă întreba ce cu părul meu, mi se uscat, dar mai am așa părți ude. Ne pregătim să plecăm până în oraș. Vreau să vă povestesc ce am mai făcut, că n-am mai filmat de câteva zile bune. Să vă povestesc ce am mai făcut, să vă povestesc ce planuri mai avem și ce mai avem de făcut. Aș vrea, în primul rând, să încep săptămâna aceasta o serie de daily vloguri și să filmez toată săptămâna, de luni până duminică. 7 zile să fac așa full. Sper să reușesc, că sunt cam puțin, nu știu ce cu mine. Mă simt foarte rău, mă simt foarte obosită, îmi vine să dorm în continuu, îmi este rău, trebuie să merg să-mi fac o serie de analize, dar așa mai generale, să-mi fac toate analizele, pentru că, deși fug eu de chestia asta, după ce am născut, am rămas cu o anemie, am luat eu tratament atunci, dar nu am mai făcut nicio analiză să văd exact ce s-a mai întâmplat cu anemia respectivă. Și mi se pare mie că toate simptomele pe care le am eu duc spre o anemie destul de severă, pentru că mi se face rău din bun senin și se învârte toată casa cu mine. Mi s-a amețit așa, nu mă pot concentra, nu sunt eu în cea mai bună forma mea. Și știu că urmează o perioadă grea, pentru că ne pregătim intens de vlogmas. Nu am cum să nu fac vlogmas, sper doar să reușesc să mă țin. Dacă nu o să reușesc să fac 25 de vloguri, 24, sper să mă înțelegeți dacă nu o să reușesc să fiu prezentă cu un vlog în fiecare zi a lunii decembrie, deși 2 ani la rând am făcut și am reușit să-l duc la capăt și l-am făcut fără să am vreo pauză, fără să fie vreo problemă. Anul ăsta mă simt mai rău decât în ceilalți ani. V-am spus că am o perioadă în care nu mă simt bine, mă simt slăbită, mă simt obosită, mă simt epuizată, mă simt rău. Și de asta zic că așa aș vrea să fac niște analize, pe lângă faptul că am asta, vreau să merg și la dentist. Poate săptămâna viitoare mă duc la dentist, pentru că n-am mai fost, m-a lăsat infecția pe care am avut-o acum vreo 2-3 luni, cred că am avut fix atunci când eram în prag de mutare, infecție la măsia. Și vreau să merg și la dentist, să mă apuc de cariile pe care le am. Am 2 măsile care îmi fac probleme și simt așa puțin că nu merg spre bine și, sincer să fiu, nu mi-aș dori prin decembrie să mă mai apuce și vreo durere de măsia, să am și vreo infecție la măsia, că n-aș fi bună de nimic, n-aș avea cum să fac ceva. Când am infecție la măsia, mă simt foarte rău. Așa, apoi, ce am mai făcut? Săptămâna trecută am fost cu Filip la medic, i-a dat tratament, dar luni, Filip deja astăzi trebuia să înceapă grădinița, Tomiță cred că fuge după vreo muscă. Trebuia să înceapă Filip grădinița, dar e rău, are febră, mi-o vomitat de dimineață, încă mai tușește, încă mai are mucișor, deci n-am cum să-l dau la grădiniță, îl mai țin acasă și dacă văd că e toată săptămâna rău, îl țin toată săptămâna acasă, nu am cum să-l dau în primul rând pentru el și în al doilea rând pentru ceilalți copilași, pentru că n-am cum să-l trimit la grădiniță dacă el deja are atâtea
probleme. Ca și tratament, cum ați întrebat ce i-o dat lui Filip, a primit un Keflex, un fel de antibiotic, la 6 ore, le trezeam noaptea și dădeam, doar că a fost o sticluță micuță și am terminat-o foarte repede. Sper să se facă bine și sper să-și revină, pentru că nici el nu e în cele mai bune toane, se simte rău, e mofturos, eu nu pot să mă mișc, nu pot să fac nimic de el. Așa că sper să fie și el mai bine, mai mămos, e mai altfel. Asta ca un update, așa că deja au trecut câteva zile bune de când v-am spus că au răcit și tot în situația asta suntem. Mai departe, ce am mai făcut? Am montat la duș sticla, aseară am montat orare și am să vă arăt. Ce am mai făcut? Mici modificări așa prin casă, am făcut curățenie în general, dar deja nu mai este așa de curat. Am o grămadă de făcut distanță de prin casă, că încerc să-mi dețin cât de mult pot din scurt. Să împăturesc multe haine, multe haine spălate pe care trebuie să le calc, să le pun la locul lor, să le sortez și așa mai departe. Apoi, ieri dimineața am primit un mesaj de la o fată, de la o domnișoară. Nu o știam și nu știam cine este fata când mi-a dat mesaj. O fată din satul părinților mei, care mi-a spus că e din sat cu părinții mei și că este la Jumbo, dacă vreau să-mi cumpere perdeluța pentru bucătărie. Și m-am bucurat așa de mult, a fost așa de drăguță. Eu n-am vorbit niciodată cu fata respectivă, a fost super, super drăguță. A spus că a văzut pe vlog că am nevoie din copertea. Și ea este la magazin și dacă vreau să mi-o cumpere, așa că mi-o cumpărat-o și mă bucur super, super mult. A fost aseară părinții mei și o luat-o, că eu nu știam exact unde stăia. Mă rog, părinții ei, că din câte știu și cred, nu cred că este căsătorită, cred că încă locuiește cu părinții ei. Aveam așa o vagă idee despre cine sunt părinții, dar mi-amintesc că de mulți ani, de când eram eu micuță, și nu știam că au copii așa de mari, deci wow! Au copilași mari, sunt mari. Fata care mi-a scris mie, o termina facultatea sau e la facultate, ceva de genul. Și am perdeluța la bucătărie, așa că sper să o punem. Duminică, sâmbătă, va fi ziua mea. Duminică o să avem o masă la noi acasă, așa că de asta zic că vreau să fac o serie de daily vloguri ca să am toată săptămâna content pentru voi aici. Mi-am făcut astăzi de dimineață cu Filip lista pentru ceea ce am de făcut duminică și mă gândeam să vă iau și pe voi pe tot parcursul săptămânii, să vă spun ce facem, să vă fac așa update. Sper să nu lipsesc în vreo zi, pentru că v-am zis că e mai greu așa cu filmatul, fiind că mă simt mai rău și mă forțez puțin să filmez. Am starea aia de stat în pat și de dormit și mi-e greu așa să fac ceva, dar mă străduiesc. Cam astea ar fi update-urile noastre, cam asta am mai făcut noi. Mă duc să fac ceva cu părul meu, care arată într-un mare fel, doar că trebuia neapărat să mi-l spăl și mi l-am spălat rapid. Și plecăm în oraș. Rareș are de rezolvat ceva cu niște acte și am zis că mergem și noi și noi pe noi ne lasă la Carrefour, mergem, facem o serie de cumpărături. Am zis că vreau să încep așa să iau din lista de cumpărături, chestii care nu se strică oricum. Cred că la cumpărăturile mari o să mergem joi, pentru că am de cumpărat fructe, legume, legume nu foarte multe, că mai avem un solar, roșii, ardei. Mi-am făcut meniu, cam știu așa ce aș vrea să fac. De obicei, la zilele noastre de naștere facem aperitive, facem tort și pizza. Doar că de data asta vreau să fac, să gătesc și să fac sarmale. Vreau să fac ciorbă de găină. Tot așa aperitive și tort. Și tortul e acela pe care îl fac eu de obicei, că nu l-am mai mâncat de mult și toți ne place la toți. Ca și invitații așa nu o să am foarte mulți, pentru că vreau să fac doar în familie, o să vină doar părinții, bunicii, fratele meu o să vină că i-am invitat și pe ei și de la ei am primit o super veste. Eu mă bucur tare, tare mult, dar nu știu dacă pot să vi o împărtășesc aici. Când o să o anunți ei, o să vă spun și eu aici vouă, dar cred că vă puteți voi da seama. M-a făcut foarte fericită vestea lor și mă bucur tare, tare mult pentru ei. Și cam asta ar fi, dragilor. Hai să vedem ce ne apucăm de făcut. Sincer, n-am făcut nimic de dimineață. Am pregătit niște pâini cu ou. Am făcut duș. I-am făcut și lui Filip un dușuleț și n-am făcut nimic deosebit, dar după ce mă întorc, să mai fac una alta. Cam asta ar fi, ne vedem mai târziu. Sper că vă place ideea mea de a filma atât de multe vloguri, că
Na, sper să vă placă. Am văzut oricum că interesul vostru o cam scăzut de când ne-am mutat. A fost un interes foarte mare atunci când ne-am mutat, dar apoi o mai scăzut. Însă eu știu că persoanele care sunt aici să vadă ce facem noi, se uită și la vlogurile noastre de zi cu zi, nu numai la cele importante. Așa că mulțumesc pentru susținerea voastră, pentru vizionare, pentru comentarii. Încerc să vă mai răspund așa și la comentarii și la mesajele din privat. Să fiu așa prezentă peste tot. Vă pup, vă doresc o zi minunată și ne vedem puțin mai târziu. Acasă, hai să vă arătăm ce am cumpărat. Nu ne-am ocupat foarte mult de listă, dar am bifat acolo câteva lucruri pe care le aveam trecute pe listă. A durat mai mult, cu avutare și de rezolvat niște chestii. Filip nu s-a simțit foarte bine, așa că n-am stat. Am stat, de fapt, a durat destul de mult, dar n-am cumpărat foarte multe, plus că mai mergem săptămâna asta, o să fie chestii de cumpărat pe care trebuie să le luăm atunci proaspete. Am mai luat un panadol pentru Filip, mi-a făcut febră și nu mai am panadol în casă. Încep de aici. Am luat două eclere cu cacao și frișcă. O găletuță de smântână, asta e pentru ce aveam nevoie. Deci am bifat ceva. Un sălămel de curcan. Doar... Da, numai că Filip vrea să mănânce, așa că pe ăsta nu l-am bifat. Niște șervețele am luat pentru că era Filip murdar de mucișor și nu aveam la noi. Brânzică emmental, brânzică cheddar... Niște tăiței cuburi pentru ciorbă. I-am luat lumânări să vedem dacă sunt bune. Pentru suporturile acelea ce le-am luat din Jumbo. Un pateu pentru pisici. L-a luat Filip. Mascarpone. Mascarpone am luat așa de 500 de grame. Un litru de lapte. Plicuri cu ciocolată caldă. Bulion. Un chefir mic. Compot pentru tort. Niște ciuperci. Acum mă apuc să fac niște... paste cu ciuperci, niște tortiții, tot pentru duminică, ca să-i punem așa pe masă. Am luat căpșuni pentru... Cine am luat căpșuni? Pentru Filip am luat să mănânce el. O să trebuiască să cumpăr pentru tort? Da, mami. O să trebuiască să cumpăr pentru tort, dar n-are rost să le cumpăr luni, până duminică, clar că se strică în 2-3 zile. De la Barilla am luat niște spaghetti, fusili, am mai luat o conservă cu porumb. Rare și-o cumpărat niște chestii de astea. Vrem să dăm cu vopsea să recondiționăm o comodă. Chiar acum, după ce mâncăm, vrem să mergem să facem asta. O cremă de brânză pentru ca să o mâncăm. Și încă una mai mare, așa de 300, pentru duminică. O să-mi trebuiască. Șuncă pentru sandvișuri. Ce mai am aici? Parmezan, o cutie cu carne din piept și pulpă de pui pentru sărmăluțe. O să-i trebuiască lui tati și niște zahăr vanilinat și o sticluță cu suc de portocale pentru Filip. Toate mamile am filmat. Am filmat, mami. După ce fac niște paste să mâncăm, mergem să recondiționăm comoda. Iar pastele le fac cum le-ați mai văzut de 11.000 de ori la mine. Pun paste la fiert. Am arătat, mami. Separat pun o ceapă la călit, pun ciuperci, măsline, ardei. Ardei n-am cumpărat, m-am dus și am mai adus din solar. Ultimele roșii, ultimii ardei, de acum am terminat și în solar. Dar, ia uite acest ardei frumos, capia. Ce frumos arată! Am pus pastele la fiert. Și ceapa la călit. Asta este comoda noastră. A fost în garaj, a fost depozitată. E o grămadă de chestii pe ea. Are ceva acolo ce eu curs. În fine, o să o șlefuim toată. Dar să vedem dacă pot să vi-o și arăt.
Arată rău, arată destul de rău. O să o șlefuim bine, bine și o să o recondiționezi puțin rareș, după care o dăm cu ea și punem mânere negre, ca la mobila de la Ikea, când i-am luat în plus. Cam așa arată. M-am apucat să fac pastele, doar că ce să vedeți? Se termină butelia. Eu de când ne-am mutat aici, ne-am cumpărat o butelie, ne-am încărcat o butelie, care ne-a costat 100 de lei. Acum se termină butelia mea, dar am făcut zacuscă, am făcut dulcețuri, am făcut nectar, am făcut o grămadă la ea. Deci, na, o ținut și ea 2 luni. E foarte convenabil că am pus de 100 de lei gaz și am avut 2 luni și am folosit-o la greu. Așadar, am pus ceapă la călit. Acum am pus ciupercile, ardei, tai așa fâșiuțe de ardei, mai pun măsline, sos de roșii, condimente și asta e tot. Și la final pun parmezan. Doar că nici baterie la telefon nu mai am, așa că nici nu pot să stau să filmez, dar mă descurc eu. Say you think about me. I'm starting to doubt we will find a way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that we didn't meet it for good reason. Still, I'm hoping we'll be meeting soon. Super rapid făcute la foc, vai de capul lui. Cam așa, am pus parmezan peste. La final am pus o lingură de cremă de brânză. Cam așa arată păstuțele noastre și ne punem să mâncăm și noi. Că este vreo 4 ceasuri și aici am pus lui Filip să mănânce și el. Cam așa arată. Am pus și un pic de pătrunjel verde. Iam, iam. Hai să vedem ce mai face tati. Cum e tati? Merge treaba? E foarte frig afară și l-am băgat pe Filip în casă. Nu apucăm să o terminăm astăzi pentru că, na, deja se întunecă. E 4 și ceva și se întunecă acuș. Să o terminăm de șlefuit. Și apoi o să mai facem și mâine la ea. Ce e acolo? În primul rând. Îmi cer scuze pentru cum arată fața mea. Am o perioadă cu câteva coșuri pe față și le las acolo, că o să treacă ele cu siguranță, dar așa au izbucnit toate pe fața mea. Vreau să împărtășesc cu bucurie cu voi. Și anume că baia noastră este aproape gata. Am rezolvat și am terminat 70-80% din baie. Mai avem mici detalii nesemnificative. Trebuie să ne punem o lustră. Trebuie să ne punem un bec acolo la... O să vă arăt eu când o să vă arăt, dar vreau să vă fac purul băii. Să vă arăt cum arată baia noastră. Este aproape ce ne-am dorit noi, cu mici diferențe, ca să spun așa. Vreau să filmez și să vă arăt turul băii noastre.
Vă spun, mă uit la pisici că spus și pe făcut prostii, mi-au făcut aici cu o hârtie igienică în bucătărie de numa. Mai avem câteva lucruri de făcut, ușile, n-avem ușa încă la baie, dar sper că într-o lună, două, să avem și ușile. Și hai să vă arăt baia noastră, să vă prezint băița noastră. Am mâncat, Rareș îi afară acolo la comodă și lefuiește la ea. Filip a venit și îi împat, a zis că vrea desene, dar e vai de capul lui. E vai de capul lui, atât de moale și atât de, pur și simplu, nu-i Filip, nu are chef de nimic, nu are poftă de nimic. O mâncat așa puțin, dar nu pot să spun că e extraordinar de mult. O reușit să mănânce câteva paste, o mâncat câteva căpșunele, dar puțin. Și așa de vai, nu știu, nu... N-are sens să vă spun, mă duc imediat în pat lângă el, să mai stau acolo cu el, dar vreau să-mi rezolv puțin bucătăria, să-mi strâng puțin pe aici lucrurile, mi s-a terminat butelia, am făcut pastele așa cu chiu cu vai și să mai fac pe aici pe una alta, să-mi aspir și să-mi spăl pe jos, aseară era curat, dar nu se mai cunoaște, în fine, hai să vă arăt baia și ne vedem mai târzișor. Hai să începem cu începutul, în primul rând aici avem ușa care nu există, trecem peste. Greție, faianță, știți deja că este din Dedeman. Este de fapt o greție pe care am folosit-o și pe post de faianță și pe post de greție. Asta a fost dorința noastră, ideea noastră, nu știu, nouă ne place foarte, foarte mult. Aici avem toaleta, aici am eu niște produse de curățenie și aici Filip a clădit hârtie igienică. Mai avem acolo de completat cu un bideu și de cumpărat un, este un set așa pentru hârtie igienică și peria aceea de toaletă. Este negru tot așa cum am mers noi, am mers pe detalii negri în baie. Doar că nu era așa de urgent, bineînțeles că avem acolo o perie, dar nu era urgent să mai dăm 200-300 de lei și pe acea chestie pe care trebuie să o cumpărăm. Aici avem parte pe partea aceasta niște, no, niște produse ne-am pus noi aici, pe care trebuie să le aranjez puțin, spuse recent și n-am reușit să le aranjez. Iar aici am o oglindă care, care nu e de la, nu e de aici, normal, doar că am stricat-o, eu am pus niște fundiții pe margine pe aici, dacă ați avea un pont pentru mine m-aș bucura tare mult să mi-l dați, cum să curăț marginea asta de aici, de la oglindă, că îmi pare tare rău că am reușit să o stric, e foarte frumoasă oglinda, cred că dacă aș face așa ați vedea mai bine, dar nu, nu-mi place cum se vede. Mai departe, aici avem blatul nostru cu un lavoar. Lavoarul l-am cumpărat tot din Dedeman și blatul este făcut de Rareș. Haideți că am stins luminile pe hol și pe în bucătărie ca să nu intre în oglindă și să nu se mai vadă. Bun, așa arată partea asta de aici din baie. Avem așa. Una bucată blat făcută de soțul meu, este un blat din stejar, făcut de soțul meu, deci de el n-am ce să vă spun. Lavoarul este cumpărat din Dedeman, bateria din Dedeman, oglinda este din Ikea și mie îmi place foarte mult, mi se pare foarte frumoasă. Îmi place că e mare așa și acolo trebuie să cumpărăm un bec sus să-l punem la oglindă. Alte chestiuți, coșulețe și așa nu cred că vă interesează. Lada de sub blat este tot făcută de Rareș. Aici sub blat avem și niște suporturile acelea, țevile acelea negre, dacă nu cumva sunt tot din Ikea cumpărate. Iar sticla de la duș pe care a montat-o Rareș aseară. Este comandată de pe un site și o avem de mult timp, doar că n-am montat-o pentru că am avut o problemă. Țeava, bara asta de sus de aici, era mai mică decât dimensiunea asta care ne trebuia nouă aici la duș. Dar s-a rezolvat, cu o mică prelungire acolo s-a rezolvat. Bara aceea de la duș, dușul este tot din Dedeman. Acolo avem o... nu mai știu cum îi spune acum, sincer... Asta ne-a făcut-o cine ne-a pus gresia și faianța. Și cam așa arată baia noastră. În partea de aici avem toaleta. Ne mai trebuie un bideu. Dar, sincer să fiu, nu este atât de urgent. Un bideu.
Și avem noi să ne punem aici un set dintre acela pentru hârtie igienică și perie de toaletă. Aici în partea asta nu e chiar așa de ordine, că n-am apucat încă să organizez foarte bine. Am curățat-o astăzi doar o singură dată. Aseară o pus-o și dimineața am făcut duș și mi s-a stropit toată cu apă și se curăță foarte, foarte greu. Și o sticlă mare, nu știu ce dimensiune are, dar nu știu cât vă dați voi seama, este mare, este cât o cabină foarte, foarte mare de duș. Noi nu ne-am dorit cabină, noi ne-am dorit un paravan din sticlă, asta a fost dorința noastră, nu ne-am dorit cabină. Știu că nu toată lumea poate să înțeleagă ideea aceasta de paravan din sticlă, dar asta ne-am dorit noi, este dorința noastră. Mai trebuie să văd cum să șterg, că Rareș a pus ceva silicon aseară și dacă vedeți acolo mi-a lăsat urme și acolo și mi-a umplut de degete, asta trebuie să curăț eu și să spăl, dar când o să fac o curățenie generală în baie, momentan am strâns puțin ca să pot să vă arăt și vouă, eu sunt foarte, foarte fericită. Îmi place tare mult rezultatul nostru, așadar, aceasta este baia noastră. Aici avem un avocat Tomiță, nu te speria, ce s-a întâmplat? Ce faci, Tomiță? Te-ai pus aici în coșuleț? Te-ai pus aici în coșuleț, aici îmi împăturesc și îmi pun în coșatele. Filip a dormit la 5:30. Cum e mai rău? A dormit la 5:30 când trebuia să stea treaz ca să putem să-l culcăm pe la 8, ca să poată doarmă până dimineața, așa nu știu cât o să doarmă. M-am spus că nu se simte bine și a dormit singur el. M-am spus că l-am lăsat la desene și l-am găsit dormind. Mi-e așa de milă de el. To